Amen. Amin. Pace. Pace vouă. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. On disait dans ces jours, je suis venu travailler dans une mine, quoi. Mine de carbone. Pe parcursul acestor zile am avut impresia că am fost aici și am lucrat într-o mină de carbon. Et en plus, ils m'ont donné bien de manger, mais je travaillais plus. În plus, am fost foarte, foarte bine hrănit și asta m-a motivat să lucrez și mai bine. Mais merci Seigneur, je suis là pour ça. Mulțumim Domnului, pentru asta am venit. Alors, avant quand je commence en prie, je voudrais partager quelque chose de très important. Înainte ca să începem sesiunea de rugăciune, aș vrea ca să vă împărtășesc niște gânduri foarte importante. Mes frères et sœurs, parce que Dieu il veut changer les choses. Frați și surori, aș vrea să mă înțelegeți că Dumnezeu vrea să schimbe lucrurile. Dieu il veut toucher les choses. Dumnezeu vrea să atingă oamenii Amen. și lucrurile, amin? Écoute, toutes les choses, dans le 2 Corinthiens 5:17, il dit, toutes les choses anciennes s'est passées, des nouvelles qui nous attendent. În 2 Corinteni 5 cu 17, cuvântul Dumnezeu spune că ceea ce este Amen. trecut a rămas în trecut. Et il faut que tu comprennes, tu es une génération nouvelle. Și trebuie ca să înțelegi că tu ești o generație nouă, noua Amen. generație, amin? Les élèves d'école prophétique, dis Amen, où ils sont? Unde sunt elevii de la școala profetică? Amen, Amin, amen. Domnul să vă binecuvinteze. Pendant ces 6 jours, on a passé école prophétique. Pe Est-ce que parcours- c'était bien ou pas? Pe parcursul acestor 6 zile am petrecut această școală de profeți. A fost bine sau nu? Slavă lui Dumnezeu! Gloria lui Isus! Amen. Mon but, mon appel, Ținta mea, chemarea mea, pas être étoile partout. Jésus est étoile. n-am vrut ca să fiu o steaua care acaparează tot. Iisus Hristos este steaua. El merită toată gloria. Mon appel, faire les gens comme moi. Chemarea mea a fost ca să creez oameni ca și mine. Minimum comme moi. Minim ca și mine. Et maximum de Și là. apoi după aceea să mă C'est ça depășească. mon appel. Aceasta este chemarea Vous mea. comprenez? Ați înțeles? Et merci Seigneur. Și mulțumesc Dumnezeu pentru tot. Écoutez, je voudrais vous montrer quelque chose. Aș vrea să vă arăt ceva. Vous connaissez ce drapeau de quel pays ça? Recunoașteți tricolorul ăsta? Ça vous dit quelque chose ça? Vă spune ceva? Ça vous dit quelque chose? Vă spune ceva? Hein? Recunoașteți Si vous ne țara? connaissez pas, je Pasteur. vais vous dire c'est de... Montele. Alors, comme ça, comme ça, comme ça. Ça va bien? Dieu, il a mis mon cœur un amour pour vers cet pays. Dumnezeu mi-a pus în inimă o dragoste pentru România, pentru țara dumneavoastră. J'aime cet pays. Iubesc țara aceasta Et pour ça, je suis là. și de aceea sunt aici. Pour ça, pendant 6 jours, je travaillais avec mes frères. De aceea, pe parcursul acestor 6 zile am lucrat cu frații Parce și que surorile Dieu a la mele, parole prophétique pour ce pays. pentru că Dumnezeu are cuvânt profetic pentru Dieu România. il veut changer ce pays. Dumnezeu vrea să schimbe România. Dieu il veut remplir ce pays. Dumnezeu vrea să umple România cu Dieu Duhul veut Sfânt. remplir avec sa présence. Dumnezeu vrea să-și coboare prezența Avec aici, sa force. cu puterea Lui, Avec la bénédiction. cu binecuvântarea Lui, Avec le changement. cu schimbare. Qui je suis? Je suis un esclave de Dieu. Eu nu sunt nimic, că sunt un rob al lui Dieu Dumnezeu. il m'a amené ici, il m'a mis amour envers cet pays. Dumnezeu m-a dus aici și mi-a pus dragoste pentru țara Pour aceasta, que je m'investis dedans. ca să mă investesc aici. Parce que Dieu veut exploser. Pentru că Dumnezeu vrea să facă explozie în România, să ridice o nouă Beaucoup de generație. femmes et hommes de Dieu. Bărbați și femei lui Dumnezeu, Aimez cet pays. iubiți țara aceasta. Aimez tout ce que Dieu vous a donné. Iubiți tot ceea ce Dumnezeu v-a dat, Valorisez tout ce que Dieu vous a donné. prețuiți tot ce Dumnezeu v-a dat. Vous savez, si on ne fait rien pour ce pays, Dacă nu facem nimic pentru România, si on dort seulement, on attend, dacă stăm doar și privim și așteptăm ca lucruri să facă dans singure, 2 générations, ce pays va transformer comme un pays païen. dacă nu facem nimic, 2 generații, România va fi distrusă, va fi Comme plupart des nimic, pays en Europe. așa cum multe țări din Europa au ajuns. Mais ça ne sera pas avec ce pays. Dar România nu va ajunge în stadiul Au acesta. nom de În Jésus. numele lui Isus. Dieu il tape les portes. Dumnezeu vorbește. Dieu il tape les portes. Dumnezeu bate la ușa Il a ta dit, mes soldats, levez-vous. și vă spune: soldații mei, Mes ridicați-vă! soldats, levez-vous. Soldații mei, Mes soldats, ridicați-vă! levez-vous. Je voudrais vous équiper, fortifier. Vreau să vă echipez, envoyer vreau să dans mon întăresc pays. și să vă invit, să vă trimit în Au lumea nom întreagă. de Jésus. În numele lui Isus. Amen. Amin. Alléluia. Alléluia. J'étais tellement content pendant ces jours-là Am fost foarte bucuros în toate aceste quand zile quand on a passé cette école prophétique. în care am făcut școala aceasta Les profetică. gens, certains gens disent, c'est quoi pour l'école prophétique? C'est un bonbon?
Mulți oameni au criticat școala profetică și au spus ce este aceasta, o Ou c'est bomboană? une tomate qu'on mange. Este o roșie care o mâncăm? L'église est tellement tombée dans l'ignorance. Biserica a căzut într-o stare de ignoranță Ils connaissent pas, ils comprennent pas qu'est-ce que ça veut dire école prophétique. și a ajuns să nu mai înțeleagă ce înseamnă Les școală gens, profetică. certains, c'est les gens qui sont très placés spirituellement, on dirait entre guillemets. Între ghilimele, a putea spune că oamenii au ajuns să se simte bine spiritual, așezați foarte bine spiritual, Ils connaissent pas les prophètes, ils sont pas morts. însă n-au înțeles că profeții n-au Ils murit. croient école prophétique c'est une secte. Au crezut că școala aceasta profetică este o sectă, vine din partea celui École rău. prophétique, écoute-moi. Avant les pasteurs, avant les apôtres, Aș vrea să mă înțelegi, înainte de păstori, avant înainte de les apostoli, évangélistes, înainte de evangeliști, avant les docteurs, les înainte prophètes, de il învățători, existait. au existat profeții. Prophètes, il existait. Profeții au existat înaintea Ils lor existeront jusqu'à fin de temps. și vor exista până la sfârșitul vremurilor. Et pour ça, Dieu m'a envoyé que je forme les prophètes. De aceea Dumnezeu m-a trimis ca să formez noi profeți. Écoute-moi. Qu'est-ce Ascultați-mă. que ça veut dire que je forme? C'est moi qui je prie, je bénis les gens qui deviennent Nu prophètes. înseamnă că eu mă rog și binecuvintez și oamenii devin profeți. Nu. Non. Je seulement développe les dons. Je active qu'est-ce qu'il y a en eux. Dumnezeu mă ajută ca să activez ce au în ei, să îi ajut Vous să-și avez- dezvolte darurile. Ați Vous avez vu înțeles? pendant ces jours élèves. Ați văzut elevii de la școală pe Il y a des parcursul gens qui sont acestor, venus pour la curiosité. acestor zile, oameni care au Le venit frère, il est venu pentru derrière simpla pour la curiozitate. curiosité. Lève-toi. Fratele din spate a venit doar pentru Le frère curiozitate. qui était, il est Ridică-te, te rog. Il est venu pour la curiosité. A venit doar din simplă curiozitate. Mais il est accroché, il part pas. Dar a fost atins și a fost atins que de tu profund cât a partiras rămas pas, parce aici que Dieu, il avait și nu un va mai plan pleca de aici avec pentru toi. că Dumnezeu are un plan cu tine. Écoute, école prophétique, Școala profetică, ascultă, il lève les dons en toi. ridică darurile din tine, le Au nom dezvoltă de Jésus. în numele lui Isus. Amen. Amin. Maintenant, Acum, je suis pas un guérisseur. eu nu sunt un vindecător, Même avec une mouche, je peux rien faire. eu nici măcar nu pot să fac o muscă să zboare. Je vous assure, Vă asigur, je peux rien faire. eu nu pot să fac nimic. Je suis pas Jésus. Eu nu sunt Isus. Jésus est en moi. Isus e în mine Et Jésus est en vous. și Isus e în voi. Nous sommes les temples Esprit Noi Saint. suntem temple ale Duhului Mais Sfânt. qui est en nous, il peut faire maximum. Dar cel care este în noi poate să facă totul. Qui est en nous, il peut exploser. Cine este în noi poate să producă explozia. Comment ça marche en moi? Cum funcționează la mine? Parce que je crois. Pentru că eu cred, Je prin crois plus credință. profondément. Eu cred atât de Je puternic. crois plus profondément. Cred foarte, J'étais foarte, 3 mois avant cred ici. foarte 3 puternic. mois avant que je suis În venu urmă ici. cu 3 luni am fost aici. L'année passée, j'ai fait 27 pays. Anul trecut am călătorit în Dieu 27 de m'a țări. utilisé dans les différents pays. Și Dumnezeu m-a folosit în multe țări, diferite țări. 27 pays, c'est pas 2 pays, c'est pas 3 pays. 27 de țări, nu sunt 2 sau 3 țări. Parce que je crois ce que Dieu m'a donné. Pentru că eu cred ceea ce Dumnezeu mi-a dat. Je crois Cred în le ceea ce don ce Dumnezeu que mi-a Dieu m'a dat. donné. Cred în darul care Dumnezeu mi-a dat. Et je voudrais rester fidèle Și vreau ca să rămân et credincios servir și să-L maximum. slujesc până la maxim. Et pour ça, je voudrais vous dire, De aceea aș vrea ca să ne vă spun, regardez pas moi, ne regardez pas moi. nu vă uitați la mine, nu priviți Je la ceea suis ce sunt rien, eu. je Eu nu suis sunt nimic, nada. eu sunt zero. Regardez Jésus. Priviți la Isus, Qui est en nous, qui est en toi. Cel ce este în mine, Cel ce este în tine. Amen. Amin. Avant, quand je vais prier, Înainte ca să începem avant, quand je vous rugăciunea, appelle, je dois dire, parce qu'aujourd'hui, j'étais au Radia. vreau să vă spun pentru că azi am fost la Oradea Merci Seigneur. și mulțumesc lui Dumnezeu. Je prie pour tous les gens. Je M-am sais pas rugat si on pentru est toată combien. biserica. Nu știu câți au fost. Et Dieu, il m'a utilisé pour là-bas. Și Dumnezeu m-a folosit acolo. C'était excellent. A Merci fost excelent, Seigneur. mulțumim lui Dumnezeu. Mais c'était dur parce qu'on a percé, on a cassé des choses. A fost dur pentru că la început a trebuit ca să mustrăm niște duhuri, Mais să luptăm cu duhurile de vraiment acolo. l'Esprit, Seigneur, il est venu, il a commencé à Dar Duhul lui appliquer. Dumnezeu a coborât și a reacționat puternic. Alléluia. Parce que quand on attend l'Esprit Saint, il vient. Pentru că atunci când așteptăm ca Duhul Sfânt să vină, El vine. Écoute, hier, je disais que je partageais un secret très important. Ieri v-am partajat un secret foarte important. Très important. Et aujourd'hui, je partageais ce secret au Radia aussi. Și acest secret l-am împărțit și la Oradea. Et jamais je prêche pas, même prêche 1-2 fois pendant la journée. Și niciodată nu mi se întâmplă să predic aceeași predică de 2 ori într-o Mais zi. quand je suis rentré au hôtel, Seigneur, il m'a dit, tu dois parler, tu dois parler mon peuple encore. Dar când am ajuns la hotel, Dumnezeu mi-a spus că trebuie să mai spun încă o dată, acum seara, același Parce lucru. que mes enfants, ils connaissent pas ces secrets. Pentru că copiii mei nu Ils cunosc connaissent secretul pas ces, acesta. ils connaissent pas ces révélations. Nu cunosc revelația aceasta. Partage avec eux, qui Împarte-o cu utilisent. ei ca să o poată folosi. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui voient online. Pentru că sunt foarte mulți oameni care ne privesc pe Je internet, sais, în ces direct. paroles, c'est pour eux, c'est très Și important. știu că acest mesaj este foarte important și pentru ei. Avant, je priais comme vous tous, comme nous tous.
Înainte mă rugam și eu ca toată lumea care Avant, je priais nu are toujours cunoștință comme despre ça, cum avec trebuie une să te rogi. position. Seigneur, aide-moi, aide-moi s'il te plaît, ou éloigne-moi de ça, ou approche-moi de ci. Înainte veneam înainte lui Dumnezeu și spuneam, Doamne ajută-mă, Doamne dă-mi aia, îndepărtează-mă de asta, fă ceva pentru mine. Les élèves école prophétique, ils rigolent maintenant. Acum, în momentul de față, elevii de la școala profeților încep să râdă pentru că ei cunosc Parce secretul qu'ils acesta. savent. Et je dis, Seigneur, s'il te plaît, s'il te plaît. Și aveam tot timpul acest tip de rugăciune, Doamne ajută-mă, Doamne ai milă, Doamne Seigneur, je îndură-te. sais, tu m'as oublié, tu m'aimes pas, tu me détestes. Doamne, nu mă mai iubești, nu mă mai asculți, a început ca să mă ignori Et ça, rien ne marchait. și nu mergea nimic, nimic nu funcționa. Jour à la jour. Zi după zi, Jusqu'à la jour. până în ziua când, Seigneur, il m'a dit, dans cette époque, je vivais en Sibérie. la vremea aceea locuiam în Siberia Un jour, Seigneur, Esprit Saint, il m'a dit, lève-toi. și Duhul Sfânt mi-a spus, Sors, ridică-te, marche. ieși afară din Je casă, suis sorti dans la rue et plimbă-te. commençais à marcher. Am ieșit în stradă și am început să mă plimb. Il m'a dit, regarde le Și ciel. Dumnezeu mi-a spus, privește cerul. Qu'est-ce que tu vois? Ce vezi? Est-ce que tu vois une limite devant toi? Există Je dis vreo non. limită deasupra ta? A droite, Și am a zis gauche, nu. regarde. Stânga, dreapta, uită. Est-ce que tu vois une limite? Je Vezi dis vreo non. limită? Și am zis nu. Tourne derrière, regarde, est-ce que Întoarce-te la în limite? spate. Există vreo Și din nou, limită? Seigneur. Și am zis nu. Il n'y a pas de limite. Nu există limită. Le Seigneur, il m'a dit, je suis Dieu autant plus grand. Și Dumnezeu mi-a spus, eu sunt Dumnezeul cel mai mare. C'était tellement A fort. fost atât de puternic. Je suis tombé dans cette présence. Și am căzut în prezența lui Dans Dumnezeu. l'argile là-bas. Și afară era ploasă, era Și cum o să mizerie, plore. noroi și am căzut acolo în noroi. Il a dit, je suis Dieu qui j'ai pas limite. Eu sunt Dumnezeul fără limite, i-a Je zis suis Dumnezeu. Dieu omniprésent. Eu sunt Dumnezeul omniprezent. Je suis Dieu de partout. Eu sunt peste tot. Même dans l'enfer, je suis tout au courant. Chiar și ceea ce se întâmplă în iad, în Je infern, suis de știu. partout. Eu sunt peste tot. Je contrôle tout. Controlez totul. Mais c'est pas fini, mon fils. Dar încă n-am terminat, fiul meu. Je suis autant grand. Atât de mare sunt. Je vis en toi plus. Și totuși, cât sunt de mare locuiesc în tine. Ça m'a Cu toată plinătatea mea sunt în tine. frappé. Je pleurais. Am început să plâng. Mais il a dit, avec ta tête, Și Dumnezeu mi-a zis, cu mintea ta tu m'as bloqué. m-ai blocat. Tu me le permets pas que j'agisse avec Și nu-mi permiți ca eu să pot lucra cu tine. Et je pleurais, je demandais pardon. Am început să plâng, mi-am cerut Et iertare. ensuite, il m'a dit, regarde, În cele din urmă mi-a spus, on ouvre Ephésiens, à Deschidem partir de Scriptura la 19 jusqu'à la fin, tu peux lire. Efeseni, Ephésiens. Ces drapeaux, j'apporterai avec moi dans mon pays, je garderai bien et je prierai chaque fois. c'est quoi, premier? Ouais. À partir de 19 jusqu'à 23. Efeseni, capitolul 1, versetul 19 până la versetul 23. Și care este față de noi, credincioșii, nemărginita mărime a puterii sale după lucrarea puterii tăriei Lui și pe care a desfășurat-o în Hristos prin faptul că l-a înviat din morți și l-a pus să șadă la dreapta sa în locurile cerești, mai presus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice dregătorie și de orice nume care se poate numi, nu numai în veacul acesta, ci și în cel viitor. Și i-a pus totul sub picioare și l-a dat căpetenie peste toate lucrurile bisericii, care este trupul Lui, plinătatea celui ce plinește totul în toți. Amin. Amen. Et Seigneur, il m'a ouvert à partir de 19 jusqu'à la fin. Și Dumnezeu mi-a deschis taina din acest Ça pasaj transforme toute ma vie. și mi-a À transformat toată travers ce viața. passage biblique, je suis revécu en nouveau. Prin intermediul acestui pasaj biblic m-am înnoit, reînnoit. Je suis comme quelqu'un qui m'a ressuscité. Ca și cum cineva m-ar fi înviat din morți. Et merci Seigneur. Și mulțumesc Le lui Seigneur il m'a Dumnezeu. dit, écoute le suite. Dumnezeu mi-a spus, ascultă mai departe. À travers cette force qui est en moi, la grandeur, la puissance qui est en moi, Prin intermediul puterii care à sunt travers eu și am cette pus même force, cu aceeași putere, je fais ressusciter Jésus-Christ. l-am înviat pe Iisus Hristos din morți. La même force. Aceeași forță. Dieu il fait pas hypocrisie. Dumnezeu nu este ipocrit. Quand il te dit je t'aime, je t'aime. Când îți spune te iubesc, o spune pentru că te Quand iubește. Dieu t'a dit il a tellement aimé le monde, il a donné son fils unique. Când Biblia spune că fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe singurul Său Fiu, El nu minte, pentru că te iubește cu adevărat. Regarde mon enfant. Și spune, privește Fiul La meu. même force qui a fait ressusciter mon fils. Aceeași putere care l-a înviat pe Fiul meu. La même force est en toi. Aceeași forță este în tine. La même force qui a ressuscité Jésus. Aceeași forță care l-a înviat pe Iisus La Hristos din même morți. force est en toi. Aceeași forță e în tine.
Et cette force, il a fait lever Jésus. Și această forță l-a ridicat pe Iisus Hristos. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il l'a mis en côté de Père. Și l-a pus în locurile cerești lângă Tatăl, À côté dans le trône. lângă tronul lui Dumnezeu. Et toutes les forces, il a jeté devant ses Și pieds. toată puterea întunericului a aruncat-o sub picioarele lui Iisus Hristos. Toutes les forces, il obéissent à Jésus Christ. Și toată puterea întunericului se închină înaintea lui Iisus Toutes Hristos. les forces. Îi este supusă toată puterea lui Toutes Iisus les Hristos. forces. Toată puterea. Écoute-moi. Je Ascultați-mă. disais hier, aujourd'hui, il y a plusieurs dimensions. Ieri și astăzi am tot repetat că sunt mai multe Il y a dimensiuni. dimension physique. Dimensiunea Il y a fizică, dimension spirituelle. dimensiunea spirituală Il y a dimension trône de Dieu. și dimensiunea tronului lui Dumnezeu. Dimension de trône de Dieu, il gère toutes les dimensions. Dimensiunea tronului lui Dumnezeu dirigează toate dimensiunile. Écoute, qui a la dimension de trône de Dieu, c'est lui qui gère tout. Cel care stăpânește dimensiunea cerului stăpânește peste toate dimensiunile. Tout. Peste toate. Tout. Tot. On voit, Vedem, Dieu il a levé Jésus. vedem că Dumnezeu l-a înviat pe Il Iisus l'a mis à Hristos. côté de lui. L-a pus la dreapta lui. Comme lui, În il locurile est là cerești. dans la dimension de dimension. Și acum Iisus Hristos este în dimensiunea dimensiunilor, la À tronul lui travers Dumnezeu. de la trône de Dieu, il commence tout. Și acolo, din tronul lui Dumnezeu, El conduce totul. Parce que la dimension de Dieu, c'est de la naissance de toutes les dimensions. Pentru că dimensiunea cerului, din dimensiunea cerului a început totul și este Et sensul tuturor dimensiunilor. qui sera avec Dieu, en Dieu, sur ce trône, Și cine va fi cu Dumnezeu, în Dumnezeu, acolo pe tronul lui Dumnezeu, c'est lui qui gère tout. este Cel care va putea să dirigeze C'est tot. lui qui gère toutes les forces. El este Cel care va primi toată Présent, en puterea. avenir, tout. Prezent și peste viitor, totdeauna. Votre Bible écrit aussi comme ça, n'est-ce pas? Nu scrie la fel și în Biblia On a voastră? la même Bible, je toujours dans les cadres Bible. Je parle quand dans les cadres Bible. Avem aceeași Biblie și vă vorbesc tot timpul în cadrul biblic. J'invente pas quelque chose, je suis pas venu pour vous apporter quelque chose de nouveau. N-am venit ca să vă aduc Evanghelie nouă, Evanghelie falsă, vorbesc aceleași lucruri. Je suis venu vous apporter de l'ancien évangile comme on a les religiosités ou les feignants, je sais pas, des feignants, ils ont bien caché ça. Am venit ca să vă aduc aceeași Evanghelie veche pe care oamenii vechi, religioși, au omorât-o. Ils ont cassé, ils veulent pas voir, ils veulent rien savoir. Au rupt-o în bucăți și nici măcar nu mai vreau să audă de ea. Alors, Dieu, il a donné cette pouvoir. Dumnezeu i-a dat această putere lui Iisus Hristos. Il a donné cette pouvoir. I-a dat această putere lui Iisus. Notre Jésus, il peut tout. Iisus Hristos poate totul. Amen. Amin? Toutes les pouvoirs obéissent à notre Jésus. Toată puterea se închină lui Iisus Hristos. Écoute-moi maintenant Dar bien. ascultați-mă acum. Deux choses. Două lucruri. Deux choses. Qui est le corps de Jésus-Christ? Cine este trupul lui Iisus Hristos? Qui? Cine? Qui? Cine? Est-ce que l'église de Roumanie est corps de Jésus-Christ? Biserica din România este este trupul lui Iisus Hristos? Est-ce que tu appartiens à corps de Jésus-Christ? Faci tu parte din trupul lui Iisus Hristos? Ridică mâna. Est-ce que nous appartenons à corps de Jésus-Christ? Facem noi parte din trupul lui Iisus Hristos? Amen. Amin? Écoute-moi. Acum ascultă-mă. Si tu appartiens à Jésus-Christ, Dacă tu faci parte din Iisus le Hristos, suite, il a dit, il a jeté toute l'offert, toutes les forces devant les pieds. mai departe cuvântul spune că toată puterea întunericului a fost aruncată sub picioarele lui. Toată puterea, Toutes les forces. toată puterea Devant întunericului. qui? În fața cui? Devant le corps de Jésus-Christ. În fața trupului lui Iisus Hristos. Devant l'église. În fața bisericii. Este aici sub piciorul tău. L'église, il a Este sub pouvoir. piciorul tău. L'église, il a pouvoir, je vous ai dit. Biserica are putere. C'est nous, on a cette pouvoir en Jésus. Noi avem putere în Iisus Tous ces Hristos. démons, toutes ces maladies, tous ces problèmes, Asupra ils bolilor, sont jetés. asupra problemelor, toate au fost aruncate sub Au picioarele nom noastre. de Jésus-Christ. În numele Iisus Hristos. Au nom de Jésus-Christ. În numele Iisus Et Hristos. nous on fait prier, Seigneur, Și noi aide-mă, continuăm să ne por favor. rugăm tot timpul. Doamne, ai milă, Doamne, îndură-te. Dieu t'a déjà aidé. Dumnezeu te-a ajutat. Lève-toi le soldat. Ridică-te, soldatule. Lève-toi l'église de Ridică-te, Roumanie. biserică din Prends România. ta force. Ia-ți puterea care o Utilise ai. ta force. Utilizează puterea care o ai. Nu mai plânge de milă. Începe să folosești puterea. Spune, eu sunt soldat. Sunt un soldat. Sunt un soldat. Sunt un soldat. Un soldat. Sunt un soldat. Conarea sinda la mahaya. Ritoshon de la mahaya. J'ai un bonus pour vous. Am un bonus pentru dumneavoastră. J'ai un bonus.
Am un bonus pentru dumneavoastră. Ah, parce que certains ils peuvent dire, non, encore c'est pas nous, je sais pas quoi. J'ai un bonus très fort. Mulți ar putea ca să ezitați încă și am să vă spun un bonus care să vă întărească așa, Ça tue toate cele tout spuse. l'enfer. Și după asta nu Ça să vă mai détruit îndoiați. tout l'enfer. Distruge tot Ça infernul. détruit toutes les doctrines mensonges. Distruge toate doctrinele mincinoase. Comme ils disent, il n'y a pas d'aujourd'hui, il n'y a pas de guérison, il n'y a pas de miracle. il y a Doctrinele pas de care spun că nu prophétie. mai sunt minuni, nu se mai fac vindecări, nu mai este puterea Dumnezeu între noi. Ce passage, c'est un grand bonus. Pasajul acesta pe care am să vi-l Ça dau détruit tout. este un bonus care Tous les distruge tot, mensonges. toate Alors, on minciunile. ouvre. On est toujours dans l'Éphésiens. Rămânem în Efeseni, Qu'est-ce qu'ils disent? 2, 6. capitolul 2, versetul 6. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus. Amin. Quoi? Poftim? Quoi? Poftim? Quoi? Poftim? Parce que certains ils pourraient dire, là il parle d'église générale. Mulți ar putea să spună, vorbește despre biserica în general, global. moi. Nu despre mine. Mais là il parle de toi. Dar aici este vorba de tine. Là je te dis, église parle de toi. Aici vorbește de tine, biserică. Il a fait ressusciter. Ne-a înviat, te-a Avec înviat. Jésus-Christ. Te-a înviat în Iisus Hristos. Avec Jésus-Christ. Cu Iisus Hristos. Il a mis où? Și te-a așezat unde? Dans le trône de Dieu. În locurile cerești, lângă tronul lui Dumnezeu. Tu es assis où? Ești așezat în locurile cerești. Dis-moi, tu es assis où? Unde ești așezat? Dans la dimension de dimension. În dimensiunea dimensiunilor. Dans la dimension de dimension. În dimensiunea dimensiunilor. Il est Père, Jésus et toi en eux. Este Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt lângă El. Și tu lângă ei. À partir d'aujourd'hui, je Începând de brise astăzi. toute cette façon prière mensonge. Mustru toată și distrug toate aceste tipuri de rugăciuni care Je mint, brise care au înșală. nom de Jésus. Le nustru și le rup À în numele partir Iisus. d'aujourd'hui, Începând tu de changes astăzi. ton stratégie de prière. Îți vei schimba strategia de Tu rugăciune. changes ton stratégie de Îți vei prière. schimba strategia de Parce que rugăciune. tu vas comme ça, au nom de Jésus. Și vei folosi această strategie în numele Avant, Iisus. Seigneur, aide-moi, por favor. Înainte să te Doamne, ajută-mă, ai milă. C'est fini maintenant. S-a terminat de acum încolo. Je suis en Jésus. Eu sunt în Iisus Hristos. Selon de la parole. După cuvântul lui Dumnezeu. L'Éphésiens 6. Efeseni 2 cu 6. Je suis en Jésus. Eu sunt în Iisus Hristos. Je suis dans le trône de Și Dieu. sunt în tronul lui Dumnezeu. Maintenant, je te dis, Satan, Biserica, ascultă. tu te baisses devant moi. Stai așa și spui, Satano, vino și stai în fața mea. În numele lui Iisus. Tu te baisses devant Problemelor moi. stați în fața mea. Les Vă maladies, închinați tu în fața te mea. baisses devant Boala moi. se închină în fața Au mea. nom de În Jésus, numele lui Iisus. Je dis avec ma droit juridique Și spirituel. rostesc aceste cuvinte cu dreptul Je meu dis juridic avec ma spiritual. droit Iisus mi-a dat dreptul. juridique spirituel. Am dreptul spiritual în Iisus Au Hristos. nom de În Jésus. numele lui Iisus. Tu n'as pas besoin de dire, Seigneur, pitié, pitié, N-ai pitié. nevoie să mai spui, Doamne, ai milă, ai milă. Seigneur, il a 2000 ans avant, il a fait În urmă pitié. cu 2000 de ani Dumnezeu a avut milă de tine. Il t'a donné son faveur. Și ți-a dat această Il favoare. t'a donné son sang. Ți-a dat sângele Et il Lui. t'a Te-a ressuscité. înviat. Il a mis avec lui Și où? cu Iisus Hristos te-a așezat în locurile cerești. Dans le trône de În Dieu. tronul lui Dumnezeu. Et toutes les forces, Și toată puterea toutes les întunericului. forces, Toată puterea ils întunericului. sont dans chaîne devant A toi. așezat sub picioarele Chaîne tale. devant toi. Înaintea ta. La première chose quand tu convertis, Primul lucru pe care îl faci când te întorci la Dumnezeu. tu dois savoir ta pouvoir. Trebuie să-ți cunoști puterea. Jérémie, il a dit, mon peuple est mort sans manque de connaissance. Ieremia a spus că poporul meu pierde din lipsă de cunoștință de Esprit de cuvânt. mensonge, ils veulent tuer. Ils Duhul veulent de que tu minciună. saches pas ta pouvoir. Duhul de minciună vrea să te emite ca să nu mai cunoști puterea En pe Jésus-Christ. care o ai în Iisus Hristos. Et la première chose, tout ce que tu dois savoir, Și primul lucru pe care trebuie să-l quand tu cunoști es converti, când te-ai întors la Dumnezeu. la deuxième chose, Și al doilea lucru, ta pouvoir trebuie să știi puterea en în Jésus-Christ. Iisus. Et la deuxième chose, Și al doilea lucru, tu dois faire apprendre Satan. trebuie să-l înveți pe Satana. Apprendre Satan. Să-l înveți pe Satana. Satan? Oui, Da, pe Satan. Satana să-l înveți, Le taille de ton chaussure. care este măsura piciorului tău. Le taille de ton chaussure. Să-l înveți care e măsura La tău taille de piciorului. ton chaussure. Să-l calci în picioare în numele Lui Iisus Hristos. Să-l calci în picioare Mets pied, au nom de în Jésus. numele Lui Iisus. Et c'est biblique alors. E biblic tot ce vă spun. C'est la Bible, je suis toujours dans les cadres Am rămas bibliques. tot timpul în cadrul biblic, n-am ieșit de acolo. C'est rien de nouveau. Nu este nimic nou. Rien de nouveau. Nimic nu este nou tot ce vă Seulement on spun. a oublié. Doar ne-am uitat. On est devenu tellement, je sais pas, éloigné de la vérité. Ne-am îndepărtat atât de mult de adevăr. Écoute-moi. Ascultă-mă. Un jour je rêvais vivre dans les actes. Într-o zi visam ca să trăiesc vremea timpului din faptele apostolilor. Je dis devant le Seigneur, Și je vă vis spun în les fața lui actes. Dumnezeu că astăzi le trăiesc. Pendant cette école,
Pe pendant parcursul cette acestei école, școli biblice 6 de jours. profeți, în 6 zile, Dis les élèves, si quelque chose je mente, je dis tu es menteur, sors d'ici. să spună elevii de la școală, dacă am mințit cu ceva, Les să spună, élèves, ieși vous afară étiez là pendant mincinosule. 6 jours, si je suis faux prophète, je fais quelque chose, je dis c'est pas fait, tu dis dors, sors Dacă d'ici. careva dintre cei care au fost aici Ok, crede că je sunt vous un profet donne toute la mincinos, droit. să-mi spună să ies afară și plec. Tout ce que j'ai enseigné, Tot ceea ce v-am învățat, on a pratiqué. am practicat în viața Tout mea. ce que je disais, Tot ceea ce v-am spus, l'Esprit Saint a confirmé. Duhul Sfânt ne-a confirmat. Tout ce que je parlais, Tot ceea ce am vorbit l'Esprit Saint est venu. a rupt pereții numele Iisus Hristos, totul. À partir de baptême, à partir de prophétie, à partir de les pensées, à partir de tout. De la botez, de la prorocie până la toate celelalte lucruri. C'est pas magnifique? Nu-i magnific? C'est pas Nu-i magnifique? magnific? C'est pas magnifique? Nu-i magnific? Les élèves, c'était vrai ou pas? A fost adevărat? Elevi, spuneți voi. Alléluia. Eh! Au nom de În Jésus, numele lui Iisus, langue c'est sans os. limba este fără os. Tu peux critiquer ce que tu veux. Poți să critici tot ce vrei. Tu peux me dire tout ce que tu veux. Tu poți să spui tot ce vrei. Mais Dar tu peux pas aller contre mes fruits. Dar nu poți ca să vii împotriva roadelor mele. Et Jésus, il a dit comment tu vas connaître Și les Iisus qui viennent d'où et comment. a spus că după oamenii veți cunoaște după roada lor. Teste les fruits. Testează-le roada. Teste les fruits. Testează-le Est-ce roadele. qu'il a les fruits? Și dacă are roadă. Alors moi, on te dit, avant quand tu me critiques, Înainte ca să mă critici, vérifie ta vie. Est-ce que tu as la moitié de mes fruits? verifică-ți viața dacă ai măcar jumătate din Si faptele tu roadele as care la am adus moitié eu. de mes fruits, Dacă ai- alors viens, on parle. Dacă ai făcut măcar jumătate, dacă ai rodit măcar jumătate, vino și stai în fața mea și atacă-mă. Une église, deux églises, deux pays, 30 pays, 40 pays, 50 pays. Aș fi putut să mint o biserică, 2, 3, dar nu 30, 40, Une 50. fruit, deux fruits, trois pays, trois fruits, 50 fruits. Aș fi putut ca să înșel cu un rod, cu 2 roade, cu 3 roade. Jésus l'a dit. Dar Iisus mi-a zis, Jésus l'a dit. Iisus a zis, À travers les fruits, on va voir qui c'est être arbre. după roadelor veți cunoaște pe copac dacă este bun sau rău. Alors maintenant l'arbre de Dieu. Acum, copacul lui Dumnezeu, L'arbre de Dieu. L'arbre de Dieu. Lève-toi, commence à porter les fruits. ridică-te și începe ca să commence à rodești porter arborul les al fruits. Dumnezeu. Pom al L'arbre de Dumnezeu Dieu. începe ca să C'est rodești. ton temps est venu. Timpul tău a sosit. Le bonus Bonusul avec Jésus-Christ. este Iisus Hristos, cu Iisus Il Hristos. nous a ressuscité. El ne-a înviat Il a mis dans le trône. și ne-a așezat în locurile cerești. On a toutes les pouvoirs. Avem toată puterea. Au nom de În Jésus. numele lui Iisus. Pas sans Jésus, avec Nu fără Jésus. Iisus, cu Iisus. Arrête de... Mais peut-être ton problème est autant grand. Poate ai impresia că problema ta e foarte mare. Tu dis, pasteur, tu sais, je sais pas, c'est autant grand, j'arrive pas. Și vii să te plângi la pător și spui, pastor, e mare problema, nu mai reușesc, nu mai dau de cap. Alors si ton problème est grand, Dacă problema ta e mare, tu rateras pas. n-ai cum să o ratezi. Tu rateras pas. N-ai cum să o ratezi. Toutes les soldats d'Israël, ils avaient peur de Goliath. Tot poporul lui Israel avea frică de Goliat. Toți se temeau în fața lui C'est Goliath, Goliat. il faisait 40 jours séminaire de la peur. Pentru că Goliat a făcut timp de 40 zile seminariu de frică cu ei. Et tous les soldats, ils l'écrivaient. Și toți soldații stau și luau notițe. Il écrivait, il faut Luau pas rien faire, notițe. il faut Nu paralyser, putem face il nimic, faut suntem être fait. paralizați. Nu putem face Et nimic. tout ce qu'il est l'esprit Goliath aujourd'hui avec 7 pays. Și de obicei Duhul lui Goliat atacă țara aceasta. Tout ce qu'il fait, il rien fait. Ca să nu facă nimic. On est tellement faibli. Am slăbit atât de mult încât nu mai Mais face non, nimic. au nom de Jésus. Dar nu, în numele Le lui Iisus. temps change. Timpurile se schimbă. Dieu il en a marre de ça. Dumnezeu s-a săturat de Dieu il atitudinea va asta. envoyer il va envoyer des gens comme moi, même plus que moi. Dumnezeu pour va lever ce trimite oameni ca pays. și mine și mai puternici decât mine în țara Et aceasta ca să o David est schimbe. venu et dit, hé, qu'est-ce que vous faites? Și când David a ajuns, a spus, ce C'est pas faceți voi? séminaire de la foi, c'est la séminaire de la peur. Voi, ce asta este un seminariu de frică, trebuia să fie un seminariu al credinței. Pourquoi vous écoutez ce type-là? De ce l-ascultați pe omul ăsta? Hé! On écrit. Scriem, stai, fă liniște. Il est fort, il est grand, on a peur. E mare, avem frică de el. Une petite question. O mică întrebare. Si le Goliath était autant fort, Dacă Goliat era atât de mare, de pourquoi tare, pas aller tout seul pour contre Israël? de ce vorbea tot singur? Vorbea singur împotriva lui Israel. Pourquoi pas aller? De ce nu s-a pornit singur? Satan, il peut te faire peur. Pentru că Satan poate doar ca să-ți aducă frică. Mais Satan, ici en toi, c'est Jésus. Să te ameninți în tine, de a ști că în tine este Iisus Hristos Il va pas și risquer. nu va veni împotriva ta. El nu En toi, riscă. c'est Jésus. În tine e Iisus Hristos. Satan, il envoie les problèmes. Satana o să aibă probleme dacă vine Satan, il împotriva ta. envoie mauvaise pensée. Satana o să Mais aibă il gânduri. peut pas te tuer. El îți poate arunca probleme, Parce que te poate il minți, sait, dar nu te poate s'il omorî. approche vers toi, Pentru că știi că din cauza l'ange ta, de Dieu, il va vraiment
Fais ton morceau. că pentru tine îngerul lui Dumnezeu se vor lupta împotriva lui. Ils ont dit c'est un grand problème. Și au zis, e o problemă mare. Ils ont dit c'est grand problème, David, tu comprends pas. David, e o problemă mare, n-ai cum să înțelegi problema asta. David, il a dit, Dar David a zis, merci Seigneur. mulțumesc, Doamne, Dis Seigneur, merci mon problème est grand. îți mulțumesc, Tată, că problema mea e așa de mare. Merci mon problème est grand. Îți mulțumesc că problema e Mais așa de pasteur, mare. il est fou ce gars. Pastore, parcă e nebun omul ăsta. Nu. Dis merci Seigneur. Zici, mulțumesc, Doamne, că am o Tu te problemă atât de remercies mare. quand jusqu'à aujourd'hui tu as un problème autant grand. Mulțumesc lui Dumnezeu că până acum ai avut doar probleme mari. Ferme tes yeux. Închideți ochii acum. Ferme tes yeux, prends Închide comme ochii David. și ia prașa lui David. Alors tu es grand alors toi? Și uită-te la problemă și spune, ești Tu es mare? grand? Ești mare? Tu es grand? Ești mare? Alors 100% je Și te raterai pas. 100% n-am cum să te ratez. Au nom În de numele Jésus, Iisus! je te tue. Și te omor. Esprit de la problème. Duh de Je probleme. te tue. Te omor în numele Je Iisus. te brise. Te rup în numele Iisus. Parce que je suis en Jésus-Christ. Pentru că eu sunt în Iisus Je Hristos. suis je gère les choses de la dimension de Eu Dieu. guvernez lucrurile din dimensiunea Je cerului. gère les choses de la dimension de Dieu. Eu coordonez lucrurile de acolo, Tu din veux dimensiunea dire, lui est-ce que Dumnezeu. c'est biblique tout ce que tu dis Poate ça? acum te întrebi, e biblic tot ce spune? Tout est biblique. Da, totul e biblic. Matthieu 18. Matei 18:18. Jésus il a dit, Iisus a spus, tout ce que tu sers, tot ceea ce veți tout ce lega que pe tu pământ, attaches, tot ceea ce ça veți lega pe sera pământ, attaché dans le monde va fi spirituel. legat în ceruri. Est-ce que c'est vrai? E adevărat Est-ce sau que nu? dans votre Bible écrit ça? Scrie la fel și în Biblia voastră. Est-ce que, écoute-moi. Ascultați-mă. Après il dit tout ce que tu as délié, Tot ceea ce voi veți dezlega pe ça sera pământ, délié. va fi dezlegat și în Ça ceruri. sera délié. Va fi dezlegat și în Parce ceruri. que tu as force. Pentru că ai putere. Sur toute, sur dimension physique, sur dimension spirituelle. Ai putere peste dimensiunea fizică, peste dimensiunea spirituală. Ça t'éclaircit un peu? Începe să te lumineze? Ça t'éclaircit un peu? Se luminează lucrurile? Est-ce que tu comprends qui tu es maintenant? Ai înțeles acum cine ești? Alors arrête pleurer. Nu mai te plânge. Arrête pleurer. Încetează să te mai plângi. Arrête pleurer. Încetează să te mai Arrête plângi. dire, oh, je sais pas. Arrête pleurer. Încetează să te mai plângi. Utilise ta force. Folosește-ți puterea. Utilise ta force. Folosește-ți puterea. Utilise ta force. Folosește-ți puterea. Première fois quand j'étais à Colombie, Prima dată când am fost în Columbia, la nuit quand je marchais, seara când umblam pe le stradă, pasteur là-bas il disait tu es trop premier blanc, premier européen qui est venu. păstorul de acolo mi-a spus că eu sunt primul alb, primul european care am ajuns în locul Où je acela. suis allé, c'était un endroit frontière. Era Contrebande, c'est la guerre, c'est je sais Un pas, loc de c'est frontieră, des trucs de cocaïne, de contrabandă, drogue, de cocaină, mafia. tout. Des gens avec de leurs armes, ils marchaient Oamenii comme umblau pe ça. stradă cu armele după ei. La vie, ça coûte rien. Acolo viața nu costă nimic. Et quand je marchais la nuit, Și mergeam seara pe drum je me fais rappeler de le film de Mexicain, quand quelqu'un Și- qui marche, tu il regarde ton. și mi-aminteam de filmele de acelea cu mexicani când un străin umblă pe zona și toată lumea se uită și îl analizează. Et je dis, attends, est-ce Și am que je vais- zis, je pose des questions, Seigneur, est-ce que je vais rentrer vivant? și atunci l-am întrebat pe Dumnezeu, Doamne, am să mă mai întorc acasă viu. Parce que je dis, peut-être quelqu'un qui va voir que j'ai belles chaussures. Poate cineva va observa că eu am pantofi frumoși și mă pușcă să-mi ia papucii. Il prend mon costume. Îmi ia costumul. Il prend et j'avais vraiment, je sentis cette atmosphère. Simțeam presiune atmosferică de acolo care lupta împotriva mea. Mais dans mon intérieur, je sentis quelqu'un me fortifie. Dar am simțit că ceva din interior mă Lendemain întărește. soir, Seigneur, il m'a parlé. A doua zi seara Dumnezeu mi-a J'étais vorbit. dans une grande campagne d'évangélisation. Eram într-o campanie mare de Dans un evangelizare, quartier très sensible. într-un cartier sensibil Seigneur, il m'a montré 7 anges. și Dumnezeu mi-a arătat 7 îngeri. Il a dit, c'est mon escorte. Și a spus, aceasta este escorta mea. J'ai envoyé pour te Am protéger. trimis-o ca să te protejeze. Ne pas peur, parle mon Nu te évangile. teme, vorbește Evanghelia Ne mea. pas peur, parle Nu mon te teme, évangile. vorbește Evanghelia mea. Ne pas peur, comment s'utiliser ta foi. Nu te teme, începe să folosești credința. Comment s'utiliser ta façon de prière. Folosește modul tău de rugăciune. Nu te teme. Et on était le deuxième année quand on est allé là-bas. Al doilea an când ne-am întors Avec mon acolo, épouse. cu soția mea, Et là-bas, un endroit désertique, là-bas, il pleut très rarement. într-un loc în deșert unde nu plouă foarte, foarte Mais rar. là-bas, des sorciers, ils savaient qu'on vient là-bas. Erau niște On va faire vrăjitori une care- grande campagne d'évangélisation. Erau niște vrăjitori care știau că o să fie o cruciadă de evangelizare Parce que acolo. l'année d'avant, quand j'ai évangélisé pendant l'évangélisation, le coupure, l'électricité est coupée, tout est coupé. Pentru că în primul an când am fost acolo să evangelizăm, în oraș s-a luat electricitatea, am On a eu avut o vraiment împotrivire des attaques. puternică. Aveam Mais atacuri finalement, on a demonice. tout remis dans sa place. Dar ne-am rugat și am așezat lucrurile la Et locul on lor. a eu plein convertis ce soir-là. Și în seara aceea au fost mulți oameni care s-au Et întors la Dumnezeu. l'année prochaine, quand on est allé là-bas, et ils ont commencé, je sais pas, ils disent, ils ont provoqué, parce que les sorciers, des chamans, ils provoquent les pluies. Și în al doilea an, vrăjitorii au început ca să provoace ploaia. Au On făcut arrive vrăji. dans ce désert, il va pleuvoir, tu imagines? Pe când să ajung eu în deșert, începea să Dans le plouă. désert, il va pleuvoir. O să plouă în deșert. Il pas plu comme ça, il pleut fort. Și ploua tare.
Je dis non, au nom de Și am Jésus. zis, nu, în numele lui Iisus. J'ai appelé tous mes amis, notre Mi-am équipe à sunat Marseille. prietenii, On se dit, on echipa prie. de rugăciuni de la Marseille și a spus ne rugăm. Aucun pluie, il va pas gêner. Nici o ploaie nu ne poate deranja. Et aucun pluie. Et je l'avais un traducteur qui devait venir traduire. Aveam un traducător care trebuia să vină să mă traducă. Le nuit, il m'appelle ce traducteur. Seara m-a sunat și mi-a spus, Il a dit, pasteur, excuse-moi, je peux pas venir. mi-a spus, pastore, iartă-mă, nu mai pot să vin. Mais je dis, comment je vais prêcher? Și am zis, cum o să predic eu? Je dis, qu'est-ce qui se passe? Ce se întâmplă? Il a dit, ma mère est décédée. Și mi-a zis, mama mea a murit. Quoi? Poftim? Vraiment, on a eu des attaques, Am avut atacuri la toate limitele. Je dis, je lâche pas mes Și positions. am spus, eu n-am să-mi cedez Je poziția. lâche pas mes Eu positions. n-am să-mi cedez On a poziția. continué à prier. Am Moi, continuat să mon ne rugăm. épouse et l'équipe Eu là-bas, și soția mea, l'équipe à echipa din Marseille, Marseille, on a echipa de prié, acasă, on a toți ne-am prié. rugat. Et on allait la nuit dans cet endroit qu'on devait pour l'évangéliser. Și seara când am ajuns acolo în locul unde trebuia să evangelizăm, Il y a plein foule. era o mulțime enormă. Et on a oublié, on a commencé, Noi am uitat, j'ai commencé sans traducteur prêcher. am început să predic fără traducător. Merci Seigneur. Mulțumesc lui C'était Dumnezeu. tout passé bien. Totul s-a fost L'important c'était la perfect. présence de Dieu était là. Important a fost că prezența lui Dumnezeu era guérison, acolo. le toucher, Vindecări, Dieu oameni l'a atinși, visité les Dumnezeu gens. i-a cercetat pe oameni. C'est pas merveilleux. Nu-i minunat? C'est pas merveilleux. Nu-i minunat Dumnezeu? C'est pas fini. N-am terminat. Après, La un moment dat, les gens ils disent mira la oamenii milagre, mi-au zis, mira le priviți spre cielo, mira cer, le priviți cielo. cer, o minune. O minune. Le ciel où on était un nuage rose, Deasupra noastră, cerul, era acoperit de nori roz, un peu bizarre, puțin bizar, o culoare bizară. mais partout était noir. Și în jurul, în jurul nostru restul era Il negru, pleuvait. ploua, torențial. Seulement où on était là-bas. Doar porțiunea unde noi eram era acoperită de norul lui Dumnezeu. Nous avons la pouvoir. Pentru că avem puterea. Nous avons la pouvoir. Pentru că avem puterea. Nous avons la Pentru că pouvoir. avem puterea. Nous avons la Avem pouvoir. puterea. Nous avons la pouvoir. Avem puterea. Alors active ton pouvoir. Activează puterea aceasta. Active ton Crede în pouvoir. puterea aceasta. Ennemi, comment il te fait tomber? Cum face vrăjmașul să cazi? Il te dit tu es pécheur, tu as fait péché, tu ne peux pas. Il te fait que tu seras concentré sur toi. Vine și spune, tu ești un păcătos, ai făcut păcat, n-ai nicio șansă și te face să te concentrezi asupra stării tale grele și uiți de Quand putere. tu es concentré sur toi, tu es piégé. Când te concentrezi asupra ta, ești prins într-o Tu es capcană. piégé. Ești prins într-o Et c'est ça capcană. tout ce qu'il veut l'ennemi. Atât vrea vrăjmașul. Et là, quand tu es concentré sur toi, tu deviens faible. Și când te concentrezi asupra ta, devii slab. Écoute, à partir de moi, Ascultă. fini d'apôtre, ici personne est parfait. Nici eu, nici apostol, nimeni nu e perfect de aici. Personne n'est parfait. Nimeni nu e perfect de aici. Mais je regarde pas moi, Dar eu nu mă uit la je mine. suis parfait ou pas parfait. Eu nu mă uit dacă sunt perfect sau nu sunt Je perfect. regarde moi-même à travers le sang de Jésus. Eu privesc prin sângele lui Iisus Hristos. Je regarde à travers le sang de Privesc prin Jésus. sângele lui Iisus Commence à Hristos. prendre, regarder à travers le sang de Jésus. Învață ca să privești prin sângele lui Iisus À Hristos. travers le sang de Prin Jésus. sângele lui Iisus À Hristos. travers le sang de Prin Jésus. sângele lui Iisus On a Hristos. gagné l'ennemi. Am câștigat À și travers putem să le biruim sang de vrăjmașul. Jésus. Prin sângele lui Les Iisus. satans, les brigands de Satan, ils sont sous tes pieds. Prin sângele lui Iisus Hristos, puterea vrăjmașului este sub picioarele Ils sont tale. sous pied de l'église. Și este sub picioarele bisericii. Parce que Jésus, Esprit de Dieu, il t'a ressuscité avec Pentru Jésus. că Duhul lui Dumnezeu te-a înviat împreună cu Iisus Hristos. Tu comprends quel pouvoir nous avons? Ați înțeles ce putere ne-a dat Dumnezeu? Je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. On a perdu ce chef-d'œuvre. Ce s-a întâmplat că ne-am pierdut puterea aceasta? Je ne sais pas. Nu știu. Mais tout est dû passer. Dar tot ce a fost până acum partir rămâne în domeniul d'aujourd'hui. trecutului, începând de azi. Tout est nouveau. Totul este nou. Tout est nouveau. Totul este nou. Au nom de În Jésus. numele lui Iisus. Cet message, je voulais te passer. Acest mesaj am vrut ca să ți-l aduc. Écoute, Ascultă. bien sûr, quand je suis parti première fois en Colombie, j'ai jamais été des endroits extrêmes comme ça. Când am ajuns prima dată în Columbia, era pentru prima dată când am fost în locuri atât de Comme periculoase. vous tous, la Colombie, je regardais par la télé. Până atunci Columbia o vedeam doar de la televizor. On sait Colombie, c'est tellement réputé. Și știm ce reputație are Columbia. Mais j'aime Colombie Dar iubesc Columbia acum. tellement, Atât de mult o iubesc. comme ma maison. Ca și casa mea. Moi, quand je suis là-bas, Când ajung même les acolo, Colombiens, ils se complexent un peu. și columbenii se simt vexați. Pourquoi? De ce? Parce que je coule dedans. Pentru că eu mă simt bine acolo. Dieu, il m'a donné l'amour vers Colombie. Dumnezeu mi-a dat dragoste pentru Columbia. Partout où je vais, je suis comme ça. Peste tot locul unde mă duc sunt la fel. L'année dernière, je suis allé Bolivie, un endroit très pire. M-am dus în Bolivia la un moment dat într-un loc foarte, Ils sont foarte rău, pleins d'usines de cocaïne. unde erau doar uzine de La vie, ça cocaină. coûte cher. Viața nu costă nimic, Mais j'avais aucune peur. dar n-am avut nicio frică.
Parce que Jésus est avec moi. Pentru că Iisus e cu mine. Qui est avec toi? Cine este cu tine? Il est plus fort que Ceea ce este în tine este mai tare decât ceea ce este în lume. Ceea ce este în tine este mult mai puternic decât ceea ce este în lume. Ceea ce este în voi. Cel ce este în voi este mai puternic decât ceea ce este în lume. Ați înțeles? Biserica din România, ridică-te. Ia puterea care Dumnezeu ți-a dat. Dreptul spiritual pe care Dumnezeu ți-l-a dat în lumea fizică. Ia-ți dreptul acesta juridic pe care Dumnezeu ți l-a dat. Acesta este destinul nostru în Iisus Hristos. Plinătatea lui Iisus Hristos e destinul nostru. Nu suntem săraci. Nu suntem trebuie să fim bolnavi. Nu. Jésus, il a payé pour nos maladies. Iisus Hristos a plătit pentru bolile À noastre. travers son sang. Prin sângele lui suntem Dieu, il a vindecați. payé pour ta pauvresse, pour ton Dumnezeu a solitude, plătit pour ton pentru dépression. singurătatea ta, pentru sărăcia ta. Dumnezeu a plătit totul. Dieu, il a payé le prix. Dumnezeu a plătit prețul. Au nom de În Jésus. numele lui Iisus. Il y a quelqu'un qui nous regarde maintenant dans online. Este cineva Il care dit, ne urmărește priez pour mes acum, pieds. care este online și îmi spune Au să mă rog nom de pentru Jésus. picioarele lui, numele Iisus. Et touche maintenant tes pieds. Puneți mâna Seigneur, pe à picioarele travers tale. maintenant, il va toucher au nom de Prin Jésus. mâinile tale Dumnezeu te va atinge în numele Tes Iisus douleurs, Hristos. au nom de Amândouă Jésus, picioare, în Seigneur. numele La Iisus guérison Hristos. qui passe. Vindecarea să Au treacă. nom de În Jésus, numele Kera Iisus. Basita la Braba, Ria Diara Kem Bodata. Tasebara. Il y a quelqu'un là-bas, il demande, il prie pour pour son colon vertébral. Cineva Au acolo nom spune de ca să ne Jésus, rugăm Kera pentru coloana Basita la vertebrală. Crebo, Sonto la Bacaria. Seigneur, touche son colon Doamne, vertébral. atinge coloana vertebrală, Kera în numele Basata la Iisus. Crebo, Sondo la Breca la Bia, Reto Sondo la Chassia la Bara. Quelqu'un y a un problème gauche gauche. Cineva are L'œil probleme gauche. cu ochiul Seigneur, stâng. au nom de Jésus. În numele Iisus. Touche son l'œil Atinge gauche. ochiul stâng în numele Iisus. Et il y a quelqu'un, même il regarde d'Amérique, de côté de Cineva Los Angeles. ne urmărește Il din a dit, je America. voudrais une parole que Dieu me parle, que Dieu Și a me spus că parle. vreau ca Dumnezeu să-mi vorbească. Écoute, Dieu, il a dit, je Ascultă-mă. suis avec toi. Dumnezeu spune, sunt cu tine. Arrête douter de moi. Încetează să te îndoiești de mine. Depuis de ton naissance, je suis jamais te quitté. De la nașterea ta nu te-am părăsit Commence niciodată. parler mon évangile. Înceapă să vestești Evanghelia mea. Sita la brecom de la baria, credo son de la haria. Recodo sutile mremono diarabo son. Levez-vous tous, levez-vous tous. Ridicați-vă toți, vă rog On reste frumos. dans la prière. Rămânem în rugăciune. Maintenant, on va commencer à appliquer le pouvoir ce que Dieu nous a donné. Vom începe să aplicăm puterea pe care Dumnezeu ne-a Pas je dat-o. vais appliquer le pouvoir, on va appliquer le pouvoir. O să folosim puterea aceasta, tot o să o aplicăm. Écoute, je veux pas tout le temps tu seras un sacrifice. Nu vreau ca să fii tot timpul tu cel care să fie sacrificat. Prie pour moi, prie pour moi, Să prie fii pour tot moi. timpul tu și să spui roagă-te pentru mine, roagă-te pentru mine. Tu dois grandir. Ai crescut acum. Louange, levez-vous tous, on va jouer, on va rester Vom începe să dans la cântăm, présence să de lăudăm Dieu. pe Dumnezeu, vom rămâne în prezența lui Dumnezeu. On va rester dans la présence de Dieu. Vom rămâne în Parce prezența que lui Dieu Dumnezeu. il va faire quelque chose d'extraordinaire. Dumnezeu vrea să facă ceva extraordinar în seara Tu asta. sais, il y a 2 jours avant, j'ai invité les gens ici devant, je dis, on va prier pour votre baptême d'Esprit Saint. În urmă cu 2 zile am chemat aici în fața oamenilor și am spus că mă ruga să fie botezați cu Duhul Sfânt. Souvent, je fais pas des choses comme ça. Nu fac lucrurile acestea niciodată. Mais l'Esprit Saint aujourd'hui, je vais faire différemment. Dar Dumnezeu mi-a spus, azi vreau să fac diferit. Je touchais, je dis chante. I-am atins și am spus să cânte. Să cânte în limbi. Să cânte în limbi. Oh, il commence à Și chanter. începeau să cânte. Elle était là. Ea Elle a a commencé fost à être acolo baptisée. și a fost atins de Elle était Dumnezeu. baptisée et commençait à chanter. Și a început să cânte. L'Esprit de Dieu l'a Duhul commencé à Dumnezeu toucher. a început să atingă. Écoute, Dieu, Ascultă-mă, Dumnezeu il vient quand il veut. vine când vrea El. Dieu, il vient quand il veut. Dumnezeu comment il vine veut. când vrea El, Il cum faut vrea que tu El. fasses confiance. Trebuie să ai încredere în Dumnezeu. Aujourd'hui, c'est la journée là. Trebuie să rămâi în Dumnezeu. Azi va fi petrecere pentru tine în Duhul Sfânt. Dieu, il veut guérir. Dumnezeu vrea să vindece. Il veut te parler. Vrea să-ți Au vorbească nom de în numele lui Jésus. Iisus. Au nom de În numele Jésus. Iisus. Au nom de În numele Jésus. Iisus. Dieu, il est là. Dumnezeu e aici. Dumnezeu e aici. Dieu, Dumnezeu il e est aici. là. Dieu, Dumnezeu il e est là. aici. Et il est là pour te toucher. Și e gata să te atingă. Il est là pour te visiter. Este aici ca să te viziteze. Il est là pour te confirmer. Este aici ca să te întărească. Allez, on commence à chanter. Amène-moi Începe. une bouteille d'eau, s'il te plaît. Un pic de apă. Ok, là-bas, on reste dans la prière. On reste un moment dans la Rămânem prière. în rugăciune. Colabasi, allez. Colabasi de la Continuăm să ne rugăm.